clipele ce urmează o vom avea alături de noi pe Filipoiu Eleonora Maria, cea care a câștigat Master Talent la secțiunea Voces 2018 și care ne va interpreta melodia de muzică ușoară Mama e un înger sau o stea. Copil e un mare divin, mă repede mama mea, știu că sunt